Bine v-am găsit, stimați telespectatori. Sunt într-o ipostază deosebită la Realitatea Plus. Eu sunt invitat în fiecare săptămână ca analist. Acum sunt în postură de autor de interviuri. Am acceptat această postură, nu pentru că aș considera că nu merită Realitatea Plus, dar la vârsta mea mai puțin cu interviurile, dar am acceptat pentru că am vrut să am neapărat un dialog cu domnul Călin Georgescu. Bine ați venit! Bună seara, vă mulțumesc! Cu domnia sa am înviat. Adevărat am înviat. Am avut două întâlniri față în față. Așa am avut în 29 ianuarie 2025 un interviu pe care îl consider și acum istoric, mult pe geopolitică. Apoi am mai fost odată împreună cu eu cu Marestu, că era mâna a doua. Acum avem posibilitatea, așa cum am stabilit cu domnul Călin Georgescu, să discutăm ce s-a întâmplat. A trecut 1 an și 4 luni de atunci și înainte de aceasta vreau să vă întreb o chestiune care m-a bătut la cap toți telespectatorii. Zice că dumneavoastră ați zis că referindu-vă la vizita Ursulei la baza cu Gălnicianu, ați precizat, citez: poate trebuia să vadă dacă totul este foarte bine ascuns, baza cu Gălnicianu este cheia mizeriei din Uniunea Europeană și cireșul înflorește, știți când? Pe la final de aprilie, așa o să aflăm mai multe cu ocazia cireșilor înfloriți. Mulți mi-au zis că este un mesaj cifrat. Vă rog, spuneți-mi. Am înțeles că aveți o temă cu cireși. Vă plac cireși înfloriți? Îmi plac foarte mult, dar este un pom deosebit. Are o floare perfectă, absolut perfectă. Bine, ca de altfel toată natura. Și, sigur, înflorește în aprilie, la final. În sensul timingului. Însă, fără doar și poate că la baza Cogălnicianu, sau ea ca atare, este o cheie în ceea ce ar putea să fie ulterior, pentru că, ca schimbări, pentru că, în primul rând, una este pe acte și alta este unde au ajuns ceea ce a ajuns la baza Cogălnicianu în timpul dinainte. Și aș vrea să vă spun ceva. Pe 1 septembrie, când a fost Ursula la baza Cogălnicianu, Ursula von der Leyen, întrebarea este de ce n-a fost în București. De ce acolo? Pentru că acolo totuși este o zonă militară, nu? Sunt garduri, este sârmă ghimpată, nu poți să ajungi, nu ai... Și pentru o doamnă mai greu. Este mai greu, exact. Pe de altă parte, știți cum e, când ești într-o zonă complicată sau pe care ți-ai creat-o să fie complicată, tot timpul te întorci acolo ca să constați, dom'le, e bine totul, nu e bine, e totul închis, e totul ferm. Știți cum e, banii negri ai pieței negre au nevoie de mânuitori albi, cu mânuși albe și cu gulere albe. Stați că faceți o știre și m-ați pierdut. Eu îmi dau seama unde bateți, dar trebuie să vedem. E o bază militară a cui? Este o întrebare foarte bună. Nu e a NATO? A cui? Că nu mă pricep. După știința noastră, este teritoriul românesc. Normal, da. Deci dacă este teritoriul românesc, trebuie discutat pe bază de consecință. Cert este un lucru, că s-au întâmplat multe situații complicate acolo și există certe dovezi pe care, sigur, nu le contestăm, în sensul în care toată această perioadă tumultoasă a făcut ceea ce v-am spus mai devreme, și anume că banii negri ai pieței negre au nevoie de mânuitori albi, cu mânuși albe. Mai precis să vin eu, ca să e o știre. Dumneavoastră suspectați că... Eu nu suspectez nimic. Nu. Eu vă spun din ceea ce știu. Păi, spuneți direct că s-au
Acolo au fost Știu niște doar că aranjamente? sunt multe... Păi, în primul rând, este cea mai apropiată bază de Ucraina, corect? Granița României este de 649 de kilometri cu Ucraina, incluzând și delta. Linia de graniță, da? Vorbesc de linia de graniță, 649 de kilometri. Linia de graniță a Poloniei este în jur de 535 și cea a Ungariei de 136, fix. O România are cea mai mare deschidere și atunci cel mai mare potențial. Întrebarea nu se pune sub forma aceasta internațională. Se pune problema ce faci pentru țara ta. Despre asta este vorba. Asta ne interesează. Stați că nu. Nu să faceți... Ați făcut o afirmație care ar putea să provoace oarecare tulburare. Eu provocat oricum, că am spus-o de 2 ori. Păi nu, dar a spus-o într-o formă mai subtilă, dar eu spun într-o formă mai brutală. Deci, dumneavoastră spuneți că această vizită nefirească... Este nefirească pentru că o vizită de genul ăsta la acest rang, la acest nivel, se face în capitala țării. Punct. Nu ai ce căuta acolo. Al doilea lucru, v-ați întrebat, sau cum m-am întrebat și eu, ce căuta acolo, că e vorba... Ai baza Uniunii Europene? Nu. Foarte bună întrebare. Deci s-a dus președinta Comisiei la o bază cu NATO. N-avea nicio treabă cu... Teoretic, pe hârtie. Despre asta este vorba. Dar... Și dumneavoastră, stați așa, eu spun... Suspectați sau chiar afirmați că acolo sunt niște afaceri necurate ale unei găști de la Bruxelles. Adică, vedeți, că legătura ei n-a fost militară. Da, sigur. Exact. Este o vizită nefirească într-un loc nefiresc a președintei Uniunii Europene cu oficiali români. În acest sens, este bine de clarificat că este o cheie de joc care va clarifica foarte multe aspecte legate de ceea ce înseamnă Bruxelles și mai ales ceea ce înseamnă, aranjamentele care se fac în spatele culiselor, pentru că președinta Comisiei, din punctul meu de vedere, este ținută artificial. Nimeni nu este mulțumit. Și luați în calcul, vă rog, graba cu care a desfășurat acțiunea după finalizarea alegerilor de la Budapesta, când a anulat dreptul de veto și acum toată lumea se raportează la vot majoritar. Pentru că, evident, pe vremea respectivă cu Ungaria, lucrurile erau destul de complicate pe baza dreptului de veto. Deci sunt aspecte foarte delicate pe care adevărul le va scoate la lumină. Să încheiem acest capitol. Deci, un lucru sigur este că persoana, doamna, nu avea ce căuta. A fost nefirească vizita președintei Comisiei Europene. Corect. La acea bază și dumneavoastră acuzați. Nu acuz nimic. Este doar o constatare și spun că este un semnal clar că acolo este o cheie de joc. Și toate lucrurile se cunosc acolo la baza Cogălnicianu. Ce s-a întâmplat în timp. Nu este cazul să spun eu despre aceste detalii, dar știu un singur lucru. Sigur că atunci când această cheie va intra în broasca care va deschide ușa, vor fi multe lucruri vor fi scoase la iveală. Ceea ce spune asta este un lucru, nu întâmplător, insist, este foarte grav și dumneavoastră spuneți, vor să o preia Comisia Europeană sau sunt niște afaceri? Spun eu, nu dumneavoastră. Sunt niște afaceri acolo ale Ursulei despre care noi nu trebuie să știm? Dar știm ceva ce se întâmplă în spate? Nu știm nimic. Deci asta este una dintre ele. Numai că este probabil cea mai serioasă dintre tot ce s-a întâmplat până acum. Haideți să luăm cazul Pfizer.
Cazul Pfizer, în primul rând, cum a venit decizia, el n-a fost contestat. Ca să discutăm în același context ceva și mai important, sau la fel de important. Ca dimensiune. În primul rând trebuie să contești. Vorbim de o firmă privată față de un stat. Corect? Decizia juridică sau decizia... Totul trebuia să contești. Da. Totul. Da. Din start. În primul rând, tu trebuie să te ocupi de ce are nevoie poporul român. Da. Tu nu poți să afirmi din start să te grăbești, plătim, chiar și în rate, când situația în țara ta este foarte delicată. Din punct de vedere economic. Nu mai vorbim social. Asta pe de o parte. Pe de altă parte, este foarte interesant cum la câteva zile s-a primit și împrumutul de la Banca Mondială cam pe aceeași sumă. Corect? Undeva este ceva nefiresc. Și să știți că minciuna are picioare scurte. Nu ai cum să acoperi la nesfârșit. Și mă gândesc că ce jocuri au putut să fie de anumite persoane sau personaje se ocupă de asemenea mizerii. Situația României este foarte delicată astăzi, când noi vorbim. Foarte delicată economic. Situația în lume este foarte delicată. Da, stați, să revenim. Ați adus în discuție tot ca un dosar al Ursului, că nu o iertăm, nu vă las. În legătură faptul cu Pfizer, da? Este clar că a fost șmecherei, afacerei, da? Sunteți de acord? Greșesc? Nu știu dacă a ei, nu, ea a fost cea care a făcut. Sau cine este implicat. Da. Cert este, eu nu acuz pe nimeni, eu constat că România a primit o decizie a unui tribunal internațional pe care nu a contestat-o nicio secundă. Bun. Eu asta spun. Și în același timp tu te grăbești să plătești o sumă care nu este mică, 666 de milioane este o sumă, este o cifră, când în țara ta ai 30% sărăcie. Ce putea să facă România? Contestat imediat, pe loc. Pe loc. Decizia. Bineînțeles. Cum? Bun. Și spui, mai vedem. Cum? Adică noi n-am luat nimic și plătim pentru ce? De acord. Dar știți că, în general, când cu acte în regulă, ușor driblezi fondurile. Da. E foarte important ce v-am spus. Rămâne tot la Comisia Europeană, că asta e foarte important. Același patent l-am văzut și în legătură cu programul de înarmare, da? Cu împrumutul. Tot așa ca și la Pfizer, președintea Comisiei s-a angajat... Cel de 16,8 miliarde, da, nu numai cu noi. Eu vorbesc, deocamdată noi suntem la nivelul Uniunii, nu a României. Deci a spus că în cazul Pfizer, pe lângă faptul că noi trebuia să respingem sau să contestăm, sunteți de acord că și felul în care s-a negociat acest împrumut de către ea e ceva în neregulă? Totul este în neregulă atâta timp cât poporul suferă. Nu la noi, la nivel de Uniune, că noi ajungem, dumneavoastră, acum batem la Bruxelles. Mai este, ca să vă spun sincer, în contextul celor întrebate de dumneavoastră, este mai puțin important ce fac ei acolo, este important ce facem noi și cine ne protejează pe noi. Asta este foarte important. Nu cred, domnul Călin Georgescu. Din ce spuneți dumneavoastră, ei fac afaceri și noi le plătim. Da. Dar în sensul ăsta am zis. Păi da, dar le fac cu cei aflați la putere. Sunt de acord. Dar asta ne dați un semnal că ar trebui să ne întrebăm și ce afaceri face Ursula. Sunteți de acord cu afirmația asta? Da. Eu vă spun așa. Totul se cunoaște. Referitor la ea. Nu aici. Poate și câțiva știu. Ori știe. Sau poate știu mai puțin. Nu este treaba mea. Eu spun că la nivelul corespunzător, vorbesc cel puțin de Statele Unite, se cunoaște. Și când va veni momentul, cheia va intra în broască. Deci va intra în aceste dezvăluiri și baza. Pe primul loc. În cazul contractului cu înarmarea, care e la fel, ea s-a angajat și proști au plătit. Noi. E aceeași afacere? Eu vreau să încerc să văd... Nu pot să vă spun. Suntem primii care suspectăm că e ceva neregulă. Nu știu să vă spun acesta. Oricum este ceva în neregulă. Pentru că unde este avantajul industriei românești,
Da. Unde este avantajul producției românești, cât peste 50% rămâne în România, care este scopul final și te întreb foarte simplu, domne, care este scopul, care este avantajul României, altfel 2 generații sunt îndatorate inutil, corect? Da. Despre asta vorbim. Și dumneavoastră spuneți... Gândiți-vă că vorbim de 3% dobândă pe 30 de ani. Este o cifră Eu traduc consistentă. în termenii poporului. Vă rog. Deci dumneavoastră spuneți că sunt niște afaceri, inclusiv în legătură cu vizita la bază, și că acestea sunt văzute la Washington? Sunt știute? Se știu deja. Vor fi date în vilag? V-am spus, mai Când devreme sau mai târziu, când înfloresc cireșii? mai devreme sau mai târziu, totul va fi cunoscut. Bun. Deci suntem în 16 aprilie, ați făcut o profeție, ca și atunci, că va veni un moment când de la Washington, nu de la București, Se așteaptă doar timpul. se vor da în vileag niște lucruri în neregulă în legătură cu Ursula la nivelul Uniunii sau relației cu România. Maestre, ideea este în felul următor. Foarte curând, zonele de putere se vor schimba în Europa. În primul rând, vor fi alegeri în Franța, corect? Da. Bun. Deci, cu siguranță că Marine Le Pen va veni la putere. Vor fi în Germania. Și Alice Weidel va veni ea la putere. De asemenea, așa cum v-am spus, la Bruxelles este ținut artificial. Nu se poate merge mai departe. Au greșit prea mult și s-au dus prea departe lucrurile ca să rămână așa. Prin urmare, este o situație de timp, nu foarte îndepărtat, foarte aproape, când jocul se va schimba. Despre asta vorbim. Evident însă că sunt mulți, ca și în România, care cred sau consideră că nu va fi așa. Știți, unii se cred șefi la o masă pe care au pus-o pe calea ferată. De 35 de ani. E pusă chiar pe calea ferată. Și acolo au făcut banchet, au băut, au mâncat. Și de curând au venit unii din spate care toarnă pahare și le-au spus, bă, băieți, vedeți că vine trenul. Și ei spun, da, mă, fi serios, n-a venit de 35 de ani, cum să trec acum? Elementul surpriză l-am avut odată. Pe data de 24 noiembrie 2024. Al doilea element surpriză a fost pe 6 decembrie 2024. Panica intervine când apare surpriza. Da, deci să le spun colegilor din regie, pe barbamenul noastră, că a spus că la Washington pot să spun asta, se știu anumite învârtelele. Nu că se știu anumite. Toate. Totul deci se știu toate învârtelele Ursulei? Am spus că toate situațiile existente în neregulă, să nu zicem învârteli că e jignitor. Eu nu știu, da, eu nu mă pot pronunța. Da. Bun. O altă chestiune, înainte, când am discutat și am perfectat acest interviu, nu au avut loc alegerile din Ungaria și dumneavoastră mi-a spus că Victor Orban le pierde. Pe ce vă bazați atunci? În primul rând, vă mulțumesc. În primul rând, este un vot suveran, cum a fost și în România în noiembrie 2024, pe care poporul român trebuie să-l respecte. Este clar, de asemenea, că niciun politician nu este de neînlocuit și al treilea aspect, alegerea poporului maghiar este sfântă. Așa au ales și mai ales la o diferență destul de consistentă, este alegerea lor și noi, la rândul nostru, ca țară vecină, evident că o vom respecta așa cum am spus. Pe ce vă bazați când știați? Imediat. O să pierdă, ziceți. Pentru că, vedeți, cel mai important aspect pe care trebuie să-l aibă nu doar Budapesta, ci orice lider, dacă este lider. Știți, lider în general este cineva care într-adevăr se ocupă de poporul lui. Este
legat de următorul aspect. Creșterea prețului petrolului înseamnă creșterea prețului la toate lucrurile dintr-o țară și, în general, pe tot globul. Și, în special în Europa, un lider trebuie să țină cont că va veni momentul, acela surpriză de care vă spuneam, când va trebui să facă față la 3 situații foarte dure. Prima este creșterea prețurilor. 2 este inflația. Și 3, nemulțumirea maselor. Nu uitați acestea 3, sunt esențiale. Marele pierzător în această ecuație, ca să intrăm direct pe ceea ce vă interesează, va fi Europa. 100%. Din tot ce se întâmplă în acest moment în lume, cel mai mare pierzător este Europa. Poporul maghiar, ca și poporul român, ca și alte popoare, simt acest aspect, care constă în 3 situații foarte precise, cel puțin cu Europa. Prima este legată de energie, a doua este legată de migrație și al treilea de finanțe. Deci energie, migrație, finanțe. Acestea sunt 3 pietre de moară la tot ce înseamnă Europa astăzi. Iar liderii care vor fi, fie că va fi Alice Weidel, fie că va fi Le Pen, ce va fi în România, oriunde, la Budapesta, cu Peter Magyar, vor trebui să facă față la această situație. Pentru că orice se mișcă astăzi, mai ales în situația aceasta conflictuală, pe tabla de șah, are o singură destinație. Cum mișc resursele în interesul meu. Ori și acolo la Budapesta, ca și în alte părți, se știe acest aspect. Deci nu mă mai interesează aproape ce se întâmplă în alte zone, așa cum de altfel am început foarte bine și ați început întrebările legate de Bruxelles. Da, este important, dar nu atât de important cât contează ce fac eu. Deci contează foarte mult relația pe care o ai cu vecinii în acest nou context în care noi, și asta este poziția mea fermă, noi ca țară, dincolo de ce s-a întâmplat la Budapesta, tot ce se întâmplă în lume, noi trebuie să o privim ca oportunitate. Ce oportunitate are România în contextul actual? Fie că vorbim de Budapesta, fie că ce se întâmplă în Golf, ce se întâmplă în Ucraina, peste tot în lume. Și să nu uităm un aspect de la care este nevoie să plecăm atât în toată discuția noastră de o oră astăzi, cât și în tot ce va urma ulterior. Lumea este tripolară. Și așa va rămâne. Toate mișcările de pșah sunt pe baza ce controlăm comercial, tranzacțional, curse, orice, pe următorii 50-100 de ani. Și aici vorbim de America, de Rusia și de China. Și atunci vă spun următoarele poziții sau predicții. Știți că era pe vremuri, era condusă de maestrul meu, de Mircea Malița, Comisia de Studii Prospective a Academiei. Da. O știi, excelent. Și așa învățai, dom'le, ce se întâmplă în următorii 10 ani, 20 de ani. Pentru că dacă nu știi ce se întâmplă, n-ai cum să-ți dirigezi propriile poziții. Deci prima legată de Ucraina, să definim că, așa cum de altfel am spus, vor începe negocierile de pace, însă ele vor trebui să fie aprobate, însușite, clarificate de către cele 3 puteri pe care le-am menționat mai devreme. Și sunt convins că pacea se va instala definitiv anul acesta, cel puțin până în zona noiembrie anul în curs. 2. Evident că situația din Golf e o situație foarte complicată și se vor cere multe siguranțe din punct de vedere al regiunii, în așa fel încât toate forțele să fie liniștite. Dar foarte important este cu Europa. Europa este în situația în care, cu siguranță, al treilea, numărul 3. Europa este în poziția în care va primi direct în față o criză energetică uriașă în vara-toamna acestui an, cu o creștere a prețurilor uriașă, deci vă dau o predicție sigură,
și cu un deficit în agricultură masiv. 4. America se va restrânge ca baze la anul doar pentru Arabia Saudită. Atât. 5. Cu siguranță, până la finalul acestui an, America va ieși din NATO. 6. Anul 2028 înseamnă anul în care această tripolaritate își va stabili definitiv hegemonia pe tot ce înseamnă mapamondul. 7. Uniunea Europeană va avea de ales. De fapt, va avea o singură alternativă. Va trebui să stea la masă, mai ales pentru situația energetică, cu Rusia. Dacă nu va face, sau fiecare cum va dori, dacă merg pe formulele acestea absolut ieșite din orice uz al protecției țării tale, va fi destul de complicat, pentru un singur motiv, că orice conflict pe care l-ar declanșa, vă garantez, vă dau scris, America nu va interveni într-un conflict eventual Uniunea Europeană-Rusia. 8. Desigur că Uniunea Europeană nu recunoaște încă această hegemonie, de 3 puteri mari. Fără ea. Foarte important. Fără ea. Putea să fie Și este cu ea. foarte... Păi, n-are cum, pentru că este ultra slăbită la ce s-a întâmplat în zona de est a noastră. Dacă nu era slăbită, putea. Dacă nu era. Dar s-au făcut greșeli politice majore și economice în așa sens în care nu își mai poate reveni. 8. Cu mare sinceritate, J.D. Vance este omul care dorește pacea peste tot. Și în Ucraina, și în Golf. Deci este de o sinceritate absolută. Și cu certitudine, J.D. Vance va avea un rol deosebit de important pe arena internațională în următoarea perioadă de timp. Paranteză să-mi vă uitați. În ianuarie m-ați surprins, m-am îmbrăvăstit acum interviu. De fiecare dată spuneați Trump și Vance, vicepreședintele american. Stați un pic. Așa în general nu prea are. Așa este. De ce pariați pe Vance? Că și acum a spus. N-aș putea să vă spun mai mult decât v-am spus la vremea respectivă, dar sunteți singurul, și vă mulțumesc frumos, care a sesizat. Eu permanent m-am adresat cu privire la America cu apelativul administrația Trump-Vance. E nefiresc, pentru deja. că de regulă vicepreședintele... Da, și știam deja și se va vedea. Stați. De ce? E Vance o personalitate atât de puternică sau Trump e o echipă Trump-Vance? Vedeți că ați făcut Este o echipă, indiscutabil este o echipă și o echipă serioasă, dar este important să te referi sub această formă pe care eu o fac, pentru că este o piesă foarte grea pe arena internațională în modul în care cei doi își împart atribuțiile și direcțiile pentru țara lor. Deci e bine ca liderii români să se uite și la Vance? Vă întreb. Mai este, în primul rând, nu cred că avem la putere legitim astăzi lideri. Lider înseamnă cineva care se ocupă de țara lui. Și dacă îmi permiteți, este nu neapărat o zicere, dar o linie, să știți, de maximă pe care ar trebui să o luăm în considerare. Toți, nu doar România, dar în mod special vorbim de țara noastră. Piesa de rezistență în următoarea perioadă, de fapt începând de ieri, ca să spun așa, este diplomația. Diplomația permanentă. Diplomația continuă. Începând de ieri o metaforă sau de ieri? Nu, de ieri, da, e o metaforă în sensul că trebuia deja să intrăm. Diplomația, da? Pentru că piesa de rezistență o reprezintă moderația. Măsură în toate, sau cum spunea Horațiu, es modus in rebus. Măsură în toate. Echilibru, discernământ în sens duhovnicesc, adică toate aceste aspecte trebuie să caracterizeze o țară, pentru că pacea este mai importantă decât dreptatea. Este esențial ce vă spun.
Iar măsura în toate înseamnă echilibru și discernământ. Îți vezi doar de treburile tale ca țară, ești foarte atent cu vecinii și cu toate țările mari, apropo și de cei 3 de care vă spuneam, dar nu mergi mai departe de acest aspect. Pentru că în lumea în care trăim și în situația în care trăim noi astăzi, cu un risc imens pe resurse și pe situațiile energetice pe care vi le-am spus mai devreme, eu vă spun precis, legat de România, așa cum v-am spus pe partea internațională. România, luna mai-iunie, economia va intra în zid. Iar în august-septembrie va fi declarată junk, retrogradată sub forma aceasta. Este foarte important ce faci în această situație. Adică întrebarea care se pune este așa: cât mai controlăm noi astăzi din România? Sau România instituțională este ocupată? Sau, dacă nu controlăm, ce înseamnă, ce pondere are economia reală, creditul real? Sau noi doar plătim consumul și plătim contribuții la dobândă? Da, domnul Numai puțin, că e foarte important să vă spun asta. Vedeți, independența țării trece prin capacitatea de a te finanța singur. Ce înseamnă asta? Înseamnă că ai nevoie de un credit real, personal al tău, care să țină în mână economia reală. Și traduc. Înseamnă că acest credit real se îndreaptă către producție, agricultură, industrie, tot ceea ce se poate produce în România pentru a menține economia. 2. Ai nevoie să schimbi infrastructura financiară, să vii cu fonduri suverane, în așa fel să nu mai depinzi de exterior, exact cum se întâmplă din 1990 până astăzi. Și 3. Recapitalizarea capitalului românesc, adică întreprinderi mici și mijlocii. Producția românească trebuie sprijinită cu tot ce este nevoie, pentru că valoarea trebuie să rămână în țară. Sunt lucruri esențiale pe care administrația de la București, sau cine va fi ea, aceasta viitoare, mai vorbim despre acest aspect, este nevoie să le ia în calcul. De ce? Pentru că pe actualul buget, care de-abia a fost aprobat cu chiu cu vai, când trebuia să fie aprobat în decembrie, piesa de rezistență, prioritatea, reprezintă cum funcționează economia și producția. Și în special agricultura, care este baza și fundamentul pentru noi ca țară astăzi și mai ales în contextul internațional. 2. Bugetul nu este al României, din ceea ce eu am văzut și a văzut tot poporul român, ci al samsarilor internaționali. 3. Totul trebuie investit în producție, în industrie, în exploatarea resurselor, în așa fel încât să poți să ții un echilibru permanent pentru protecția socială. Nu se poate altfel, nu există altă alternativă. Și 4, situația acestui buget ca valoare este 0, pentru că nu are nicio aplicabilitate, iar colapsul economic este foarte aproape. V-am spus precis ce se va întâmpla mai, iunie și august-septembrie. Nu se poate altfel, pentru că noi nu avem de unde să luăm banii, întrucât nu producem nimic. România astăzi nu mai produce nimic. Studioul acesta în care ne aflăm noi astăzi, mai este foarte important, nu este nicio piesă românească, că nu are de unde să ia, nici măcar mesele, scaunele, nu este nimic produs în România. Ori pe fondul unei crize imense, vedeți, sunt 2 actori esențiali, pe care nicio țară, ce puțin din Europa, nu i-a luat în calcul, care au înlocuit statele, corporația și băncile. De unde vin crizele? De la bănci. Nu vin crizele nici de la fabrici, nici de la producție, nici de la muncă. Vin de la bănci. De ce? Pentru că acolo vorbim de cămătari internaționali. Bun. Haideți să, în primul rând, să vă pun o întrebare incomodă. Noastră, în 2024, ați sedus pe român cu cuvântul pace, da? În Ucraina, da? Păi și Donald Trump a pornit un război. Cum comentați? Să vă spun un aspect, maestre. Nu i-am sedus. Și este crezul meu. Am înțeles. Asta e prima observație. Cu Trump. A doua observație. Da.
Pe mine mă interesează, mai ales astăzi, strict poporul român. Din tot ce se întâmplă internațional, v-am spus, dar repet acum, pentru că întrebarea este foarte precisă, numai puțin, imediat. Din Orientul Mijlociu ne afectează domnul Călin-Tătescu. Din toate trebuie să luăm oportunitatea uriașă pe care o are România. Care? Și vă spun care. Orice glonț care se trage astăzi are repercusiune în cămara ta. Astăzi deschis cămara și sunt de toate. Mâine s-ar putea să nu fie nimic. Corect. E foarte important. Și atunci, pe fondul în care o țară cum e Dubaiul, și nu doar atât, vor avea probleme cu apa care o desalinizează, România este piesa de rezistență. Programul Hrană, Apă, Energie astăzi nu este doar o structură perfectă pentru economia românească, ci este valoare inestimabilă pentru ce înseamnă partea tranzacțională cu cei care vor suferi foarte serios de apă. Deci noi avem la Ungaria, dacă îmi permiteți. Le putem da apă cum? Numai puțin. Cu găleata, cum? Stați. Nu, conductă. Va fi prima conductă de apă. În loc de conductă de petrol, o să fie conductă de apă. De la noi? Da. Dar noi avem? Avem. Nu știu. Suntem cea mai bogată țară din Europa. În apă. În apă. Vedeți, deci asta în Ungaria... Sunt de acord că o resursă e apă. Numai puțin. Hai să o luăm Ungaria. Da. Ungaria a avut și va avea în continuare o bază foarte importantă în diplomație. Așa s-a ridicat. Gândiți-vă că este o țară care nu are ieșire la mare și cu toate astea are port la Marea Mediterană, la Trieste. Este o mare diplomație să faci așa ceva. Trebuie să fii foarte tare. Felicitări ei. Însă, oricum, pe Dunăre, în amonte, când România se va pune pe picioare, și asta se va întâmpla foarte curând, se pot transporta foarte multe, în special hrană. Nu toată lumea va avea posibilitatea de hrană curată, în special în Europa. România joacă în acest fel o piesă diplomatică, nu doar economică, uriașă. Pentru că tu poți să faci ceva, ceea ce nu are nimeni. Nimeni. Și asta este redutabil într-o acțiune internațională, economică, diplomatică. Că dacă eu mă apuc să fac mașini, este inutil. Că face aproape toată lumea, face Germania, face Coreea, toată lumea face mașini. Deci nu mă interesează asta, dar pot să fac ceva, ceea ce nu face nimeni, pentru că nu pot mânca bani. Este imposibil, degeaba iau. Dar au nevoie de hrană, au nevoie de apă și au nevoie de energie. Programul Hrană, Apă, Energie, să știți că este o putere suverană, atât spirituală cât și fizică. Nu este un lucru simplu să faci ceva ceea ce nu are nimeni. Iar pământul și modul în care îl lucrezi, mijloace cu care îl lucrezi, mijloace de producție, toate acestea fac din pământ și din proprietatea față de pământ o armă de gherilă economică într-o situație în care se va suferi de lipsă de alimente, cum v-am spus, legată de Europa, masiv. Bun. Haideți să vedem, vorbeați mai înainte de o criză economică, vreau să știu părerea noastră asupra unui fenomen. În mai, când s-a format actuala, anul trecut, coaliție împotriva suveraniștilor pro-europeni, părea o mare prietenie. De ce n-a rezistat această coaliție pro-europeană? PSD, PNL, USR, ei, ați înțeles, era împotriva, pericolului suveranist, da? Și cu toate acestea, e o ruptură reală sau teatrală? Vreau să părerea de analiză noastră. Da, este o întrebare foarte complexă. Mai este, în primul rând, toți ar trebui să fim suveraniști. Da. Toți. Eu mă referam la partidele astea. De ce se rup? Vă spun de ce. Pentru că nu au soluție economică. Nu, a apărut fisura între PNL și PSD. V-am spus mai devreme. Da. Situația vine din economic. Lumea o duce rău pentru că economia nu funcționează. Da. Și atunci e una din cauzele rupturii. Este cea mai importantă, pentru că nu au soluție. Sacul este gol.
Am Încă o înțeles. dată vă spun. E este bine să esențial fie ce vă spun. împreună ei la sacul gol sau Nu, guvern eu vă spun minoritar? altceva. Ca să vă dau răspunsul Prevediți. concret. Da. Da, vă spun ce va fi acum, foarte rapid, este cum să spun, este neesențial. Ce va fi acum, repet, foarte curând. Cu cine va fi înlocuit, cum va fi înlocuit actualul prim-ministru, e mai puțin important. Pentru că nu va dura foarte mult. Eu spun altceva însă. Credeți că îl va înlocui? Poftiți? Credeți că îl va înlocui repede? Sau va fi criză? Vă întreb că oamenii astea vor să știe. Înțeleg că va fi înlocuit actualul prim-ministru cu cine vor. Se cere, dar poate el nu vrea. Nu știu, nu este treaba mea. Eu v-am spus legat de criza va năuci oricum toată situația. Indiferent de că rămâne Indiferent sau cine nu va rămâne. fi sau vă cine. rog, da. Eu spun însă altceva. Vedeți, tocmai am trecut învierea. Vedeți, ca să înțelegi învierea, este bine să înțelegi două situații. Că este momentul să ierți pe cel care nu merită și e nevoie să ajuți pe cel care poate nu-ți va da în schimb niciodată nimic. România astăzi, într-o situație foarte grea economică, are nevoie, în cel mai scurt timp, de un guvern de reconciliere națională. Asta înseamnă că partidele, cel puțin primele 3, pe care poporul român le-a votat, indiferent ce se întâmplă astăzi. Nu vreau și n-am, cum să spun, nu judec pe nimeni. Nu 3 din coaliție, ci în ordinea Eu votului. vorbesc în ordinea votului. Așa, exact. corect, deci inclusiv aur. Acestea 3, luându-le metodic, ele pot ridica acest guvern de reconciliere națională pentru a reface România economic și moral. Și a face față crizei. Și a face față crizei. De ce spun asta? Pentru că este nevoie ca toată lumea să-și dea mâna pentru un deziderat comun. Nu se poate altfel. Și nu este cazul să mai judecăm ce a fost, ce n-a fost, pentru că este un moment foarte critic, încă o dată internațional. Foarte critic, nu critic. Vor dispărea țări și popoare, dacă nu ești atent. De aceea am spus că ce înseamnă un lider adevărat internațional. În sensul acesta, pot să subliniez că indiferent ce părere avem, ce părere nu avem legate de Partidul Social Democrat, le iau pe cel mai mare. Doamne, fiecare a făcut câte puțin. Și ei au făcut bine, cât de puțin bine au făcut la un moment dat. Au făcut când a fost cazul, primarii în orice caz, vorba aia, botezați Da. ortodox, fiecare a câștigat ceva. Și în balanța lui Dumnezeu atârnă acest puțin bine, indiferent cum ai dau. La fel, Partidul Aur este un partid tânăr, n-a fost la putere. Nu poți să confuzezi lumea cu aspecte legate, dom'le, n-a făcut bine, a trădat, n-a trădat. Eu nu cred. George Simion, cel puțin, este un om care s-a luptat. S-a luptat pentru suveranism. Deci apreciem acest lucru în balanța, cum spunea ca și cu PSD-ul, legată de PNL vine, al treilea. balanță legată de Dumnezeu. PNL este un actor important istoric, așa cum știm. Dumneavoastră puteți să vorbiți cel mai mult despre acest lucru. Deci sunt partide, 3 partide, în ordinea, cum spuneam, aleasă de poporul român, care pot contribui la refacerea morală, în special, și economică a României într-un moment de mare criză prin care va trece. De ce spun asta? Numai puțin. Pentru că toate judecățile a trebuit să le lăsăm puțin mai moale. Ce legate de trădare, cum spuneam mai devreme, legat că e de PSD, că e legat de Aur, că e legat de George Simion, cum spuneam, ar fi bine să le lăsăm deoparte. Pentru că intrăm toți într-un tăvălug care nu a fost numai datorată proastei politici duse în România, nici nu mă mai interesează. Ce a fost până astăzi nu mai contează. Trebuie să vedem viitorul și să-l vedem foarte serios, foarte consistent și foarte ancorați mai este în ceea ce înseamnă diplomație. Am înțeles, stați că e foarte important. Dumneavoastră spuneți. Deci ce am spus, un guvern de reconciliere națională. Ne vom confrunta și ne confruntăm cu o criză economică. Dumneavoastră spuneți,
un guvern de uniune, Nu, dar de reconciliere. De reconciliere, nu națională. PSD, AUR sau PNL-AUR, ci cele trei. De ce fără UDMR și USR? Eu am spus pe primele trei. Trei. Din punct de vedere al votului masiv al poporului român. De ce spun asta? Pentru că eu am fost, în primul rând, și rămân permanent legat de poporul român, legat de cel sărac, obidit, nedreptățit, permanent. Eu așa mă identific. Din punctul lor de vedere, pe o situație de criză, este nevoie de luat în calcul votul suveran al poporului român. Asta a hotărât poporul român, asta este nevoie să fie, nu altceva, cum este astăzi. Da, AUR nu putea să lanseze AUR inițiativa asta. Deci asta e interesant. Eu momentan nu lansez nici eu. minoritar, nici refacerea coaliției, ci cele trei de reconciliere. De reconciliere. Așa numiți. Bun. Spuneți-mi acum, ați evitat când se termină războiul din Orientul Mijlociu? Că aveți previziuni. În momentul în care lucrurile toate aspectele vor fi stabile din punct de vedere al siguranței regionale, nu va dura mai mult de 6 luni. De acum încolo? Da. 6 luni până e mult? Noi credeam că M-ați întrebat, v-am răspuns. Și consecințele sale economice la nivel... Astea sunt majore. secundare. Da. Nu, deja se văd. Da. Deci dacă petrolul, să ne amintim amândoi, maestru, în anul 2015 era de $50, va fi foarte curând 200 și foarte repede după 200 va fi 300. Ori, la acest preț, așa cum v-am spus la începutul emisiunii, cu cât prețul crește petrolul, cu atât vor crește prețul la toate componentele economice, sociale. Este un cerc vicios, inclusiv în România. Vedeți, în momentul în care tu duci o politică, să spunem, neconformă cu realitatea și antisocială, care nu are legătură cu viața oamenilor, practic tu blochezi economia țării. De ce? Pentru că în momentul în care nu există producție, Da. deci tu nu produci nimic, nu ai de unde să-ți iei resursa. Tu ai pus doar taxe. Prin taxe nu se rezolvă economia unei țări. Tu trebuie să produci ca să se întâmple. Ați vorbit de NATO, ați trecut așa. În cazul acestui conflict, Donald Trump a susținut de la declanșarea conflictului că NATO nu a sărit în ajutorul Americii. Prima întrebare, avea nevoie de ajutorul NATO sau a fost un pretext ca să scape de NATO? E foarte important. Maestru, eu v-am spus mai devreme. America va ieși din NATO până la finalul acestui an. Bun. Punct. Va ieși de... 2. Este... România poate trăi fără NATO? România trebuie să trăiască prin puterea ei însăși. Dacă nu face lucrul ăsta, nu contează. E într-o alianță. Nu poți să facă alianțe mai să uitați cum stau militare. Lucrurile. Deprofesionalizarea țării, da? care este masivă în ultimii ani, înseamnă dezarmare. Asta înseamnă deprofesionalizarea țării. România trebuie să fie conștientă astăzi, prin viitorii lideri de adevărați, adică cei care se ocupă. Știți cum spunea, mă iertați, că tot am trecut de înviere, știți cum spunea în Biblie, Hristos zice, eu sunt păstorul cel bun. Păstorul cel bun își pune viața pentru oile sale. Așa trebuie să fie un lider. Îți pui viața pentru poporul tău. Altfel nu se poate face nimic. Domnul Călinger, data trecută m-ați surprins pe lângă Vens cu o subliniere ieșită din comun a rolului Israelului, care s-a confirmat. De ce? Adică s-a confirmat că Israelul face la ora actuală pereche cu America. De ce nu mai face Anglia? Nu era motorul ăla? Păi vă spun de ce. Pentru că Anglia realizează criza teribilă de alimente prin care va trece. Maestre, nu vor mai chiar fi... vorbim serios cu criza de alimente? Născută tot ce am spus păi s-a nu va fi înregistrat, petrol. numai puțin, degeaba. Da. Am spus foarte clar, tot ce am spus se va adeveri. Veți vedea. Nu mă joc cu vorbele. Anglia este într-o situație și mai grea din punct de vedere al alimentelor. Dacă astăzi înstrâmtoarea Hormuz va fi perfect
Da. discutăm ipotetic, tot nu se va rezolva situația economică deja declanșată la nivel european. Chiar dacă Și ce acolo se înseamnă? rezolvă. Prin centrarea Hormuz trec 25% din petrolul lumii. Da, Asta înseamnă China, da. de care este foarte important să vorbim. Da, apropo, Acolo în China, data când nu merge trecută, ceva... mi-a spus că China tace. De ce tace și acum? Nu vi se pare ciudat că nu ea mi se pare pare cea ciudat. mai afectată? Păi este cea mai importantă piesă pe Păi tavla de ce șah. tace? Păi tace și face. În Așteaptă. continuare? Pentru că cel mai bun jucător de șah e cel care așteaptă. Nu are de ce să se agite foarte tare. Momentan. Ea însă știe un lucru. Că are nevoie de petrol, Da. are nevoie de această situație să se deblocheze, își creează alianțele în jur. Nu uitați că raportul economic China-Rusia, în ce monedă se desfășoară? În ruble și în yuan. Da. Deci, e foarte important ce vă spun. Pentru că asta ne arată faptul că cooperările în viitor vor fi strict între țări și în moneda țărilor respective. Știți că sunt foarte mulți teoreticieni cu masca inocenței pe față care vorbesc astăzi de intrarea României în OCDE. Eu vă spun așa, OCDE înseamnă Mercosur la puterea 1000, adică ar fi dezastru. Iar dacă se mai și insistă sau se mai pune pe masă trecerea României la euro, este și mai mare pericol. Știți de ce? Pentru că te uiți la tot ce s-a întâmplat în Europa. Ia Italia, ce s-a întâmplat cu Italia astăzi, până astăzi. Cum era Italia pe vremea când avea moneda proprie, sau Germania, când era marca germană, și cum este Germania astăzi. Intrarea în zona euro distruge, definitiv, este ultimul cui în colapsul economic total care se bagă în coșciug. Da. A venit și Anca. Da, un pic. Bună seara. Stați. Ultima întrebare. Spuneți-mi, data trecută am remarcat deci Vance, că de ce tace China, asta cu Vance m-ați convins, dar m-ați surprins prin, cum să zic, atașamentul uriaș față de Trump. Mi-ați vorbit vreo 10 minute. Sunteți acum, după un an, ceva la fel de entuziasm față de Trump? Am să vă spun un lucru. Da, direct președintele Trump a făcut ceea ce n-a putut să facă nimeni pentru propriul său popor. E mare lucru. Să ai un asemenea lider care reușește să schimbe din temelii ceea ce n-a putut nimeni. Situația cu locurile de muncă, cu migrația. Deci sunt enorm de multe lucruri pe care le-a făcut, foarte valoroase. Și le trebuie respectate și, evident, trebuie subliniate. Este foarte important acest lucru. Și acum, la ultima întrebare incomodă. La Nu este niciuna incomodă. Nu, Vance a fost la Budapesta ca să-l apere pe Orban, prietenul, adică omul atașat de Trump. La dumneavoastră de ce n-a venit să vă apere? Toate la timpul lor. Dar sunteți conștient. Nu, v-am dat răspunsul. Toate la timpul lor. Înțeles, da. Mulțumesc, Anca. Bună seara. Iată să facem aia, cum se numește, pasă. Eu voiam să vă mai las câteva minute. N-am vrut să intervin așa abrupt. Mai puteți? Doar atâta. Eu vreau să-i transmit domnului Georgescu. M-au rugat telespectatorii domnului Georgescu să vă spun că vă iubesc și vă susțin necondiționat. Le-am promis că o să spun lucrul acesta live cât sunteți aici în platou, așa că vă las să vă terminați emisiunea. Eu rămân pentru după. Am să continui ce mi-a spus dumneavoastră sau ce mi-ați transmis din partea telespectatorilor. În primul să le mulțumesc tuturor, Hristos să învia tuturor. Și să spun așa, că vedeți, scopul principal este controlul. Acesta este a fost și pentru România și pentru Europa în mod special. Eu am ales alături de poporul român curajul peste tăcere. Și atunci România s-a trezit și a fost și trezirea în conștiință. Vedeți, unitatea este cea mai importantă, este mai puternică decât frica și mai puternică decât conspirația. Pentru că când poporul este împreună, atunci trădarea și minciuna nu au unde să se ascundă. Este ușor să înlături un om, dar este imposibil să înlături adevărul. Eu am preferat să apăr demnitatea poporului român și în special a tinerilor, a copiilor noștri, ca să nu mai cerșească din poartă în poartă, fie că este aici la corporații, fie că este peste graniță.
Adică tu ți aparții, trebuie să înțeleagă orice tânăr, îți aparții singur, ție însuți, prin naștere. Viața ta este creația ta liberă, într-o țară liberă. Ori eu am preferat să spun adevărul și atunci tot sistemul a spus că spun minciuni, pentru că aveau nevoie de obediență. Însă datoria mea era nu să mulțumesc puterilor străine, ci să mă adresez cu sinceritate poporului român. Prin urmare, toată această acțiune înseamnă că resursele noastre trebuie să ne aparțină, iar resursele trebuiesc valorificate și utilizate pentru copiii noștri, nu pentru puterile străine. Eu nu am nevoie, și asta am spus totdeauna, de caritate. Am nevoie de corectitudine din partea puterilor străine față de noi. Și asta înseamnă justiție și stat de drept. Pentru că în momentul în care se ridică un ideal, cum s-a ridicat în România, mare, nimeni nu te mai poate înfrânge. Nu poți să ucizi libertatea, cum nu poți să înlături nici democrația. Și sub acest aspect vă spun foarte clar că toată situația depinde de puterea pe care poporul român și-a dovedit-o, în sensul că vrem să stăm în picioare. România nu mai poate să fie îngenunchiată. Acum ar trebui să nu vă mai pun nicio întrebare. Eu atâta vreau să spun, pentru că am pregătit și pentru astăzi încă un lucru pe care dumneavoastră ați avut o previziune vis-a-vis de faptul că vor vinde tot. Chiar astăzi au prezentat lista cu tot ce mai are de preț România să scoată la vânzare. Sigur, împachetate frumos, să listeze la bursă și statul să rămână. Întrebați. Interesantă asta cu listarea. Cele mai importante companii ale României. Deci în momentul când faci acest lucru, este sabotaj. Total. Deci discutăm de acțiuni antiromânești. Punct. Un singur lucru vreau să vă mai spun, dacă îmi permite și maestru Cristoiu. Venind spre emisiune, o mașină de poliție m-a însoțit până la Piața Victoriei. Mi-a fost frică că am greșit cu ceva, vă spun sincer, pentru că și-a prinseseră luminile. M-am uitat cu teamă către mașina de poliție la Piața Victoriei, la semafor. Mi-au făcut semn să deschid geamul, am deschis geamul, eu sunt foarte atentă la condus și mi-au spus așa: am vrut doar să vă mulțumim pentru ce faceți, să nu vă opriți, să nu vă lăsați și să ne apărați și pe noi. Ce am vrut să transmit, domnule Georgescu, este că oamenii își pun mari speranțe în viitor, în dumneavoastră și, până la urmă, în înflorirea cireșilor. Vedeți, nu? Această mișcare nu mai poate fi oprită, pentru că ea aparține poporului care a decis că nu mai este slab, este puternic. Și în momentul în care oamenii știu că sunt puternici, sunt de neînfrânt. Așa că le mulțumesc tuturor pentru trezirea în conștiință, pentru această înțelegere justă a ceea ce înseamnă să ne apropiem de viața divină, să fim împreună cu Dumnezeu, pentru că facem istorie doar prin Dumnezeu. Să știți că asta le-am spus și eu, să nu-și piardă credința, să nu se teamă, pentru că teama nu este de la Dumnezeu. Da, sigur că da. Poți să-i pune o întrebare. Domnul Călin Georgescu a lansat aici un mesaj în legătură cu un guvern de reconciliere națională. Am spus că asta este bomba anului, ca să spun așa. Se poate face sau nu se poate face? Cred că da. Cred că da și mă bucur foarte tare că în această seară domnul Georgescu a făcut aceste precizări. Acestea, da. Mai ales cele trei, primele trei. PSD, PNL și AUR. Este nevoie încă o dată PSD, AUR, PNL, da. Ca toată lumea să înțeleagă că avem nevoie de echilibru și discernământ. Nu ne mai putem lăsa duși de val, indiferent cum merge valul, ne ducem și noi. Avem nevoie de responsabilitate față de poporul român, față de viitorul copiilor noștri. Nu se poate altcumva decât să uităm ce a fost până astăzi și să încercăm să construim pentru viitor împreună. Într-un moment foarte critic pentru Europa, așa cum l-am prezentat astăzi, și mai ales pentru întreaga lume. Toată omenirea joacă o singură piesă: securitatea proprie. Domnule Georgescu, acest semnal de reconciliere pe care l-ați dat în această seară, credeți că va reuși să readucă împreună poporul român, care după ceea ce s-a întâmplat în noiembrie 2024 este atât de dezbinat? Nu este dezbinat, să știți. În adânc este această putere spirituală masivă. Eu caut judecata lui Dumnezeu, nu judecata oamenilor. Mulțumesc.
Și eu vă mulțumesc. Eu închei această emisiune. Anca Alexandrescu mi-a spus că va comenta în perioada imediat la emisiune. Au și pregătit deja colegii mei bucăți din interviu. Eu o să înregistrez jurnalul meu video, o să comentez. Nu mi-am putut permite să comentez în timpul acesta. Oricum, domnul Călin Georgescu, eu aștept de la Washington dezvăluirile în legătură cu Ursula. E singurul care le aștept. Mulțumesc. Eu sunt convinsă că vor veni pentru întâlnirea noastră. Mulțumesc pentru întâlnire, pentru dialog. Domnule Cristoiu, apropo de dezvăluiri, poate ați văzut aseară că au fost date publicității, a fost dată publicității o convorbire a lui Zelenski în legătură cu fonduri USAID care trebuiau să se întoarcă în campania lui Biden. Deci ușor vor ieși toate, vor ajunge și la România, vor ajunge la toate capitolele și la Ursula. Mulțumesc că am pasat, cum să zic, ștafeta. Și eu vă mulțumesc, pentru mine este o onoare. Vă dați seama, maestru Cristoiu, care m-a format ca jurnalist, domnul Georgescu, care mi-a îndreptat pașii spre credință. Vreau să spun lucrul acesta public. Vă mulțumesc foarte mult. Bineînțeles că urmează acum să dezbatem ceea ce s-a întâmplat